3, 2, 1, 8 fix. Bună dimineața! Suntem din nou cu King Osebeșten la următorul episod din seria podcasturilor Drumul spre 50. Așa cum spuneam, revenim cu un subiect și mai interesant în această dimineață. Este vorba despre Guinness World Record, așa cum am anunțat în podcastul anterior. Un proiect care, cel puțin pe mine, m-a impresionat mult în momentul în care am văzut desfășurarea de forțe și de energie care a fost acolo. De pe scenă, cel puțin eu, ca să-ți împărtășesc feedback-ul direct, da, te rog. Vibe-ul a fost extraordinar. Să vezi aproape 2000 de oameni care sar deodată cu un instructor și mențin ritmul. Nu venea să cred. Am crezut că o să fie un bla bla așa, adică cine sare. Deci n-ai crezut în mine. Eu nu știu ce înseamnă aia, o oră de sport. N-ai știut ce se va întâmpla acolo. Nu. Eu am venit pentru că cineva m-a invitat să fac niște poze. Bă, oricum n-am ce să fac duminica asta. Hai să mă duc și eu până acolo să văd ce e acolo. Ce bine că ai fost acolo. Poate mai găsesc o fată faină, mai facem un portret, știi? Pasiuni de fotograf. Da. Și am dat în schimb de un eveniment remarcabil. Eu de-abia când am ajuns acolo mi-am dat seama că aici se desfășoară un record mondial sau cel puțin tentativa de a bate un record mondial. Despre World Guinness s-a scris destul de mult și în presă și spre surprinderea mare a fost mirarea, nu știu, în februarie parcă a fost sau ceva de genul, când a fost și conferința de presă de după, când a ieșit anunțat că într-adevăr s-a atins și că este confirmat și că Oradea este în World Guinness Record menționată și capo și toată partea asta. Așa că astăzi vom discuta mai în detaliu în următoarele 10-15 minute despre acest proiect. Hai să încerc să povestesc în 15 minute tot ce s-a întâmplat în ziua aia. În câte luni a fost pregătirea? Cu cât timp înainte de unde a luat naștere ideea de a încerca să bateți recordul? Niciodată nu mi-a venit în minte să fac un Guinness. Nici nu visam. Și cum a venit totuși ideea? Noi în 2019 am terminat studiul Capo și am vrut să sărbătorim cu un eveniment. Și în perioada 13, 12, 13 octombrie sunt zilele Oradiei. Chiar 12 octombrie. Da. Și am vorbit la primărie să facem și noi pe scenă un eveniment micuț în care să sărbătorim finalizarea Capo, când ne adunăm echipa Capo, cei care au participat, să vină colegii mei din alte țări și să facem un festival. Așa. În perioada aia mă pregăteam să fac și o aplicație în care oricine poate să se înscrie la antrenamentele mele și am început înscrierile. Dar prima dată noi patru, domnul doctor Alin Iova, doamna doctor Pușa, Dorina Fărca și doamna doctor Olivia Ligia Burtă, stăteam și ne gândeam cât de mare ar putea să fie sau cât ar putea să crească evenimentul, pentru că noi prima dată am vrut să facem evenimentul în sala sporturilor. În sala sporturilor încap în jur de 500 de persoane pe ghete, cu distanță, cu sonorizare și cu tot. Dar așa a început lumea să se înscrie în aplicație, încât am început să depășim 1000. Capacitatea. Da. După care ne-a venit ideea să facem un Guinness, să încercăm să intrăm în Cartea Recordurilor. Am făcut un pic, ne-am uitat pe internet să vedem cine a mai făcut un astfel de eveniment. Erau cei din Germania care cu 1260 de persoane au făcut. A existat un precedent. A existat un precedent, dar ei n-au intrat în Cartea Recordurilor. Era făcut în Germania la un eveniment mai mare, sportiv, în care s-a adunat lume. Da. Am scris pentru Guinness: Hello, we are from Romania și vrem să facem un Guinness pe 13 octombrie cu 1300 de persoane la ora 13. Asta apropo de cifra 13 care pe tine te-a urmărit toată viața. Da.
Și am primit și un răspuns. Ok, puteți să faceți, dar nu în 13 octombrie, în noiembrie, nu știu, ne-au dat ei o dată când am putea să organizăm, pentru că Guinness-ul, ca să fie validat, trebuie să vină o comisie, ei trebuia să fiu prezenți la eveniment. Trebuie numărat, trebuie niște reguli bine pus la punct. Și am zis, nu se poate. Nu se poate pentru că noi trebuie să facem în zilele Oradiei pe 13 octombrie. Asta noi aveam... Și totuși cum ai ales data de 13 octombrie? Sau cum ați ajuns până la pentru că era scena pusă în Piața Unirii, pentru că a crescut evenimentul ăla micuț pe care noi am organizat și domnul Bolojan și domnul Birta erau foarte încântați. Dacă intrați în cartea recordurilor și Oradea va fi în cartea recordurilor, haideți să facem în Piața Unirii, pentru că nu mai încăpeți în sala sporturilor. În aplicație s-a blocat aplicația la 1500 de persoane. Adică? M-a sunat cel care a făcut aplicația, gata, s-a blocat. Fully book. Deci nici ghete nu mai avem. Da, pentru că eu îmi făceam un calcul, pot să adun 1500 de ghete. Da. Și s-a blocat, nu mai avem ghete. De aia știm că au fost 2000 de persoane, pentru că noi trebuia să adunăm 2000 de persoane. 2000 de ghete. 2000 de ghete. Și de unde ați adus 2000 de ghete? Că unde că nu ai în depozit 2000 de ghete pe care să poți să le pui oricum la bătaie. Am o echipă foarte frumoasă. Așa. Și vreau să salut pe toți cei care au fost prezenți în Oradea sau online, pentru că era transmis și live. S-au adunat mai mult de 600 de persoane cu ghete personale, nu numai din România, din alte țări, prietenii mei, colaboratori, da. Iar instructorii care au participat la eveniment au adus ghetele lor, iar eu am adunat 1500 de ghete, am adunat un camion de ghete, deci ghete noi nouțe din fabrică. Deci imaginează, noi aveam evenimentul pe 13 octombrie și încă ghetele erau pe drum. Deci am avut nici nu pot să vă povestesc ce stres am avut. Zi-mi un pic, lumea practic s-a înscris într-o aplicație, dar trebuia să-și înscrie participarea, da? Exact, și care nu au fost niciodată pe ghete. Eu știu că au fost persoane care au sărit pentru prima dată. 70%, pot să zic, din 2000 de persoane, 1400 n-au fost niciodată pe erau prima dată pe ghete. Prima dată. Am înțeles. Nu ți-a fost teamă că o să rămâi fără ele, că pleacă cu ele acasă sau? Am avut evenimente în care mi-au dispărut ghete. Pentru că nu sunt ieftine până la urmă, adică... Da. Dar asta a fost nu numai o surpriză, a fost un miracol și s-a dovedit că Oradea este un oraș extraordinar din toate punctele de vedere, că nicio gheată nu s-a pierdut. Îmi amintesc, făceam pozele pe scenă, iar oamenii se plimbeau cu ghetele. S-a terminat ora și toată lumea mergea acasă, dar noi când am dat ghetele, am dat, de exemplu, au venit mai multe firme din Oradea care veneau cu echipe, cu grupe, cu 50, 60, 100 de persoane și am dat înainte cu o zi ghetele, ei plecau acasă cu ghetele și a doua zi aduceau în depozit. Fiul meu a venit din Canada să mă ajute și văd că aleargă dintr-o parte în alta în Piața Unirii. Eu făceam poze la finalul evenimentului. La un moment dat urcă pe scenă și zice: mama, tu în timp ce faci poze, lumea pleacă cu ghetele tale. Era speriat că lumea pleacă cu ghetele, dar lumea pleca cu ghetele pentru că erau numerotate, erau pe aplicație, deci nu s-a întâmplat nu s-a rupt nicio gheată. Cum să nu? Nu s-a rupt nicio gheată, nu s-a pierdut nicio gheată, nu s-a întâmplat absolut nimic A fost o muncă extraordinar de frumoasă. S-au adunat 2000 de persoane din Oradea, din Bihor, să zicem așa, dar au venit practic, foarte multe persoane. Au fost 2000 de persoane, în jur de 2000 de persoane. Da. Din câte țări? Pentru că eu știu că au fost și inclusiv din Serbia, o echipă reprezentativă, Bulgaria. În jur de 40 de țări. Ok.
care au fost condițiile ca Guinness să fiți validați practic în Guinness? Pentru că mă gândesc că au fost niște condiții acolo stricte, adică ok, au fost 2000 de persoane, dar nu cred că s-a mers doar pe viu grai. Cineva trebuie să numere toate alea. Nu. Deci noi am primit un regulament înainte și exista o taxă de participare ca să intri în Cartea Recordurilor. De cât? Dacă poți să spui. Nu. Trebuia să vină echipa din Anglia, de la Guinness. Noi aveam pentru fiecare 50 de persoane un supervisor care în timpul antrenamentelor, adică trebuia să fie în mișcare, trebuie să fie în mișcare 30 de minute. Iar din fiecare grupă un lider care număra dacă s-a oprit o persoană, dacă a băut apă, dacă a ieșit, dacă și-a aranjat cămașa, însemna un minus. Așa am terminat antrenamentul cu 1637 de persoane. Și atâtea s-au și validat? Da. 1637 de persoane. Deci fiecare lider a numărat la final. Noi a doua zi trebuia să facem un raport. Erau cred că 6 camere montate în Piața Unirii ca să fie văzut din fiecare colț dacă fiecare persoană sare. Deci nu puteam să spun că au sărit 1800. Nu. Fără să se oprească. Exact. Dar zi-mi un pic, rezultatele astea s-au dat pe loc sau? Nu. Am trimis raportul care a durat, cred că 2 săptămâni. Imaginează, trebuia să trimitem filmulețele, pozele. Și să înțelegă cineva asta și s-a uitat la... Cum să nu? Da. Fiecare om pentru partea. Au numărat, au verificat filmulețul. Dacă spui adevărat ce ai făcut, s-a și făcut. Nu că toate punctele de la reguli care au trimise trebuiau bifate. Iar... Și când au venit rezultatele? Rezultatele au venit de ziua mea. Nu știu cum. Ce frumos! Din octombrie, deci, din 13 octombrie am așteptat 25 ianuarie a venit, au venit 4 diplome. A durat ceva? Da. Peste 3 luni de zile. Deci trebuia să facă și ei treaba. Deci nu era un lucru ușor și am primit 4 diplome frumoase în care am intrat în Cartea Recordurilor cu cea mai mare oră de sport pe ghete. Cum te simți acum când știi că ești în Cartea Recordurilor? Privind așa în urmă, știi? Noi am făcut un plan în care începem toți. Așa. Am urcat pe scenă eu cu fiica mea și cu fiul meu, doamna doctor Olivia cu copii, domnul doctor. Am intrat toți pe scenă. A fost un moment foarte frumos, cum spui tu, cum ai văzut tu și cum m-am simțit eu atunci pe scenă. Era ceva care niciodată nu puteam să fac. Ții minte fotografia aia care ți-am făcut-o, în care ți se vede cum ți se ridică efectiv părul de emoție? Știu că aia a rămas așa întipărită cum am minte. Eu sunt foarte recunoscătoare ca colegii mei, Alin, Pușa și Olivia, au crezut în acest vis. Noi 4 am adunat, am pus toate planurile la punct așa de bine încât nici nu se putea mai frumos. Și a fost cel mai frumos moment din viața mea. Noi ne apropiem cumva de sfârșitul podcastului, dar ce vreau este ca să revenim într-o zi la acest subiect de World Guinness, când poate să vină și restul echipei, cei Apo și Alin și asta a fost varianta mea. Pentru vreau să vină și ei, vreau să-i aud și pe ei, pentru că adică nu toată lumea apare în Cartea Recordurilor cu un proiect de asemenea învergură. Eu ce am văzut acolo nu pot să descriu verbal, pentru că atmosfera și
vibrația care a fost în Piața Unirii atunci, eu n-am mai văzut-o până acum. Și chiar a fost un eveniment wow. Să știi că antrenamentul... Mi-a plăcut și chestia cu Oradea bate record. Nu știu dacă era Oradea bate recordul sau Oradea bate recordul. Nu, asta a fost ideea lui Alin. Așa. Ora de a bate recordul. Oradea bate recordul. Culorile roșu, galben și albastru a fost ideea mea. Și tot planul, adică planul lecției, eu trebuia să scriu la Guinness ce exerciții o să fac. 10 ridicări de genunchi, 10 leg-curl, 10 jumping jacks, tot. Să valideze tot. Da. Las că revenim pe subiectul ăsta când vin și ei. Da, vreau pentru că ei au fost și ei, pentru că ei în 2019 au început să facă Kango Jumps. Și așa de mult l-a plăcut. Deci noi împreună am construit ceva care pentru echipa mea, pentru colegii mei, distributori și instructori, nici nu au visat. Adică noi 4 am făcut ceva pentru comunitatea de Kango Jumps de peste tot din lume, ca oricând pui numele nostru, Alin, Kinga, Pușa, Olivia, pui Oradea, pui Kango Jumps, cea mai mare oră de sport, suntem în cartea recordurilor. Și România. Pentru asta vă felicit și te felicit. Și mulțumesc. Revenim cu subiectul când vin și colegii tăi. Bine? Să fie toată echipa. Mulțumesc și așteptăm. Vă aștept așa îmbrăcați cu capo, știi? Da, o să ne îmbrăcăm în capo și o să aducem diplomele, pentru că bucuria și mândria totuși trebuie să arătăm. Nu toată lumea intră în cartea recordurilor. Și a fost ideea lor, că eu nici nu visam că se poate întâmpla. Deci, dragii mei, toți cei care vă uitați la noi, sunteți în cartea recordurilor. Mulțumesc foarte mult! Revenim cu subiectul World Guinness și Capo. Noi vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit și în acest episod al podcasturilor Drumul spre 50 alături de Kinga Sebeștean și revenim cu Bifat. Drumul spre 50 bifat cu cartea recordurilor. Mulțumim mult, să aveți o zi bună, ne revedem, la revedere! La revedere!